Am fost acolo, doamnă. Doi indivizi dintre ei m-au apostat cu o bâtă. Mi-a dat cu bâta în antebraț. Eu m-am chinuit foarte mult timp să fac antebrațul ăsta, ei mi-a dat de majulit. Și acum, după ce mi-a dat ei cu bâta, în mână, eu am pus mâna, am luat și o bâta și i-am dat lui unul în față și lui altul i-am dat perversă, ca pe Târgu Ocna aici. De am deschis asta. Și acum tot ei cheamă poliția. Ce înseamnă asta? Ori suntem golani, ori nu mai suntem. Dar voi de ce v-ați dus acolo, să vă certați? Pentru că eu veneam de la tenis, jucam în parte, în capul străzii, jucam tenis și veneam acasă. Și când a venit tata, era pe jos, îl bătea și mama la fel. Dumneavoastră, în locul meu, ce ați făcut? Ei mi-au spus ceva despre un copil, că voi vreți să luați copilul acela. Da, ascultați, sora mea are un copil cu băiatul ăla. S-a îndrăgostit amândoi și a făcut un copil. Și acum am stat de vorbă cu ei, că am avut o scandal, să-i dea copilul 60 de minute pe zi, o oră, adică. 3600 de secunde. Și după... Nu vor să îl dea? Da, și după aia când a fost, ăștia s-au dus cu mama, sora mea cu mama, dați-ne și nouă copilul, ca să-l ținem și noi o oră. Și ei i-a luat direct la bătaie.